cuvintele au semnificație, sunt importante. Știu că unii încă au problemă cu cenzurarea unor cântări, de exemplu. De exemplu, cântarea care ați cântat acum. V-ați gândit vreodată ce importanță este în conceptul faptului că Domnul Iisus Hristos, Fiul Etern, s-a născut? Deci am putea spune, de exemplu, cuvântul făcut. Crezurile istorice, da, crezul Nicea spune despre Fiul Etern, cel născut și nu făcut. Asta contează, da? Dacă e atunci sau acum sau astăzi sau în inima ta, este o iesle sau cum e, contează, lucrul ăsta chiar contează. Cuvintele au importanță deosebită și de aceea atunci când oamenii vor ca să ia o decizie importantă, să facă ceva important, pun în scris. Pun în scris. În această seară nu vreau să am o predică, vreau să am mai mult o scurtă meditație. Ideea este să terminăm mai devreme, așa cum știți, în această seară este și adunarea membrilor sau adunarea generală, cum se mai numește la unii. Este un eveniment important. Pentru mulți, ideea aceasta de adunare a membrilor este ceva banal. Ceva care se întâmplă o dată pe an, care nu are nicio importanță, să dau niște rapoarte, slujitorii sau comitetul justifică de ce este în funcție și lumea merge acasă și ne vedem la an. Nu ăsta este scopul. Noi nu practicăm lucrul acesta și nu o practicăm periodic pentru că este o necesitate cumva administrativă. Nu. Practicăm pentru că o vedem în Sfânta Scriptură, vedem că biserica așa a fost guvernată, vedem că biserica să ia decizii despre slujitori, despre slujirea ei, despre tot felul de lucruri în viața bisericii. Era nevoie ca biserica să se adune la oaltă membrii bisericii și prin ridicare de mână, să se ia hotărâri despre cine să slujească ca și diacon, despre cine să slujească ca și presbiter și alte decizii de această natură. Lucrul ăsta este important. Are tot felul de efecte secundare foarte, foarte bune. Foarte, foarte bune. De exemplu, la fel sau într-un fel, cum este și la cina Domnului, este o strângere intenționată în mod exclusiv, pentru membrii bisericii, pentru cei care sunt credincioși, da? Poate și mai exclusiv. Dacă la cina Domnului, cel puțin în felul în care noi o practicăm, sunt primiți toți cei care sunt credincioși, care s-au botezat, au declarat credința lor, care s-au cercetat, la adunarea generală sau la adunarea membrilor sunt primiți doar cei care aparțin trupului local acestei biserici. Da? Și momentul ăla în care ți se spune și se va spune la sfârșitul serviciului: vă mulțumim că ați fost cu noi, sperăm că ați fost binecuvântați, vă rugăm să pășiți afară, rămân doar cei care fac parte din biserică. Da? Este un moment de cercetare. Pentru unii poate, păi stai, de ce nu pot să rămân? Eu am crezut că fac parte. Vin de o lună, de două, de trei, de un an. Este bine că ai sentimentul ăsta. Asta este unul dintre efectele benefice a instrumentul Harului numit conducerea sau guvernarea prin congregație. Când congregația se strânge la oaltă și acolo sunt primiți să își exercite funcția de membru și responsabilitatea de membru, efectul acesta secundar despre care vorbeam este unul foarte benefic. Ne acordă un moment celor care suntem cumva alipiți de biserica locală, dar nu facem parte, să reflectăm asupra acestei realități. Eu unde aparțin? Asupra mea cine veghează? Față de cine sunt responsabil? Față de mine cine va da socoteală? Da? Sunt toate lucruri care Biblia spune că trebuie să existe în viața unui credincios adevărat. Trebuie să existe aceste elemente. Mădularele trebuie să fie bine închegate într-un trup local. Cum ziceam, cuvintele au importanță și atunci când vrei ca să pornești o lucrare, când vrei să comunici ceva important, începi făcând o declarație sau punând cuvânt pe hârtie și în felul acesta a început și această adunare locală în vara anului 2015, într-o
cameră de apartament la fratele Ciprian. Am fost o mână de frați care, călăuziți de Duhul Domnului, am luat decizia să constituim în mod oficial această adunare. Și în timp, mai mulți s-au alipit. Duhul Domnului a lucrat în așa fel încât familie după familie s-a alipit acestei biserici și am trecut prin greutăți și trecem și prin încercări și prin victorii. Și la postamentul acestei biserici, cel puțin ca și organizare, stau trei documente majore. Dacă ați fost la întâlnirea, la conferința noastră, știți că a fost o sesiune pe mărturisiri de credință. Este și un statut al bisericii care tratează organizarea bisericii și este un legământ al membrilor. Un concept cu care mulți s-au luptat la început. Ce legământ al membrilor? Cum adică să fac eu un legământ cu membrii? La fel cum ziceam în sesiunea pe mărturisirea credinței, în orice biserică există conceptul acesta. Există o înțelegere că există responsabilități și privilegii între membri. Da? Lucrul acesta e clar. În orice biserică lucrul ăsta e cumva implicit. La noi și în alte biserici, în multe biserici, el este explicit. Și este un fel în care noi am vrut să marcăm hotărârea care am luat-o, în primul rând față de Dumnezeu și apoi unii față de alții, ca să constituim o biserică și tot ceea ce înseamnă lucrul acesta. Și în această seară, așa cum am mai făcut, cred că probabil o dată pe an, intrăm în al treilea an de existență, v-am adus aminte de acest document, de multe ori l-am citit înainte de adunarea membrilor, ca să ne amintim cumva care sunt responsabilitățile noastre. Vreau și în această seară să-mi permiteți ca să îl citesc și doar să fac câteva scurte comentarii, pentru că acest document nu este altceva decât o sinteză a unor principii și texte biblice care vizează ceea ce înseamnă membralitatea într-o biserică. Da? Și vreau să ne amintim despre aceste lucruri și în această seară, în mod deosebit, să ne rugăm pentru biserica noastră, asta să fie motivul numărul 1 de rugăciune, înainte ca să avem adunarea membrilor. Cei care nu aveți acest document, este disponibil pe site-ul bisericii sau, dacă doriți, sunteți interesați în ceea ce înseamnă membralitatea în această biserică, vă putem pune la dispoziție în format tipărit un buletin care conține toate aceste documente. Legământul membrilor, care a fost pus în scris și s-a aderat la el pe 26 iunie 2015, conform notițelor mele, și l-am și semnat, de fapt, de toți membrii care erau prezenți acolo la mine în birou, spune felul următor. Fiind aduși, așa cum credem, prin Harul Divin la pocăință și la credință în Domnul Iisus Hristos, de a ne dedica pe noi înșine Lui și de a fi botezați în baza mărturiei noastre de credință în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt, acum, bizuindu-ne pe ajutorul Lui plin de har, ne înnoim în mod solemn și cu bucurie legământul nostru reciproc. Două lucruri vreau ca să semnalez și să subliniez din această introducere. Unu este faptul că acest legământ, acest statut de membru într-o biserică este doar pentru cei credincioși. Am învățat de repetate ori că felul în care intri în biserică este prin botez. Și felul în care ești păstrat în biserică sau în care ești menținut în biserică, îngrădit cumva, dacă vrem să vorbim așa, este prin cina Domnului. Da? Poarta este botezul și gardul, dacă vrem să vorbim așa, este cina Domnului. Foarte important de înțeles lucrul acesta. Este pentru cei credincioși, pentru cei care au mărturisit acea credință în apa botezului. În al doilea rând, noi credem și mărturisim că am fost aduși în această stare. Este foarte important. Cuvintele contează. Poate mulți ați citit acest legământ și fiind aduși. Ce înseamnă asta? Fiind aduși, da? Cuvintele contează, limbajul acesta contează, este biblic. În Efeseni 2, de exemplu, vedem un limbaj similar. Voi erați morți în greșelile și păcatele voastre, în care trăiați odinoară,
urmând căile acestei lumi și pe Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fine ascultării, noi toți am trăit odinoară între ei, împlinind poftele firii noastre, urmărind dorințele și gândurile firii și eram din fire copii ai mâniei, ca și ceilalți. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, datorită dragostei lui mare cu care ne-a iubit, ne-a adus la viață. Credința noastră, pocăința noastră, apartenența noastră într-o biserică locală, în această biserică locală, este o lucrare suverană a providenței și a harului Dumnezeu. Noi asta credem și asta mărturisim. Noi nu credem că noi ne-am adus la credință. Noi nu credem că noi de la sine ne-am pocăit. Noi nici măcar nu credem că suntem aici pentru că noi vrem în această biserică. Noi credem și mărturisim că toate acestea sunt acțiunea lui Dumnezeu asupra noastră, la care, evident, odată aduși la viață, Biblia arată că noi răspundem prin credință, noi răspundem prin pocăință, noi răspundem prin a trăi, da? La fel cum un copil care este adus în viață trăiește și plânge și zbiară și mănâncă și face tot ceea ce face un copil viu. Noi asta credem, asta mărturisim. Biserica aceasta este o biserică a oamenilor mântuiți prin har și doar prin har. Doar prin har. Convingerea aceasta este inseparabilă din ceea ce înseamnă esența Evangheliei. Mântuirea doar prin har, doar prin credință, doar printr-un act suveran al lui Dumnezeu. Crezi ceea ce spune Biblia despre starea în care ne aflăm? Trebuie să crezi că singura soluție, așa cum ne arată Apostolul Pavel în Efeseni 2, este ceea ce Dumnezeu a făcut. Nu ceea ce noi am făcut. Asta este Evanghelia. Și noi credem lucrul acesta și mărturisim lucrul acesta, că el este un component inseparabil din Evanghelie și este un component inseparabil din ADN-ul acestei biserici. Noi credem și mărturisim că lucrarea mântuirii este în totalitate a lui Dumnezeu. El alege, el justifică, el cheamă în mod eficace, el sfințește, el păstrează, el glorifică și doar a lui este gloria. Convingerea aceasta este fundamentală pentru felul în care această biserică își desfășoară activitățile ei, își desfășoară slujbele ei, își trăiește viața ei. Este postamentul pe care ne așezăm. Poți fi membru în această biserică dacă încă nu înțelegi în totalitate aceste adevăruri. E posibil. Singura calitate care trebuie ca să o ai ca să fii membru în această biserică este să fii copil al lui Dumnezeu. Atât. Să crezi Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos. Avem o viață întreagă ca să învățăm împreună adâncimea, bogăția, tainele care Dumnezeu le-a descoperit pentru noi prin Sfintele Scripturi. Dar trebuie înțeles că sunt aceste adevăruri care vor determina felul în care biserica aceasta va relaționa cu membrii ei. Foarte important de înțeles lucrul acesta. Teologia care o biserică are despre mântuire dictează viața bisericii, dictează tot ceea ce acea biserică face. Până la urmă, lucrul acesta este observabil oriunde. Ceea ce o biserică crede despre mântuire va dicta felul în care își trăiește viața, felul în care se organizează, felul în care se închină. Toate acestea vor curge din ceea ce ei cred că este Evanghelia. Dacă au o altă Evanghelie, biserica aceea va arăta altfel. Biserica aceasta crede că mântuirea este lucrarea lui Dumnezeu. Ca atare, din această convingere curg multe efecte și mai ales felul în care noi trăim viața noastră de biserică, noi ne organizăm. Vorbeam la un moment dat cu un frate scump, cu fratele Pavel Nicolescu, cum când am fost la New York, am avut posibilitatea să-l vizitez și să stăm mai mult în părtășie și vorbeam despre principiul regulativ. Despre faptul că noi credem și Biblia învață că biserica este chemată să facă în închinare doar ceea ce Dumnezeu îi poruncește. Și el e de acord, fiind de acord în principiu cu acest lucru, dar trăind toată viața în biserici care n-au aderat la acest principiu, întreabă, bun, și
Cum arată o slujbă la voi în biserică? Frate Pavel, e foarte simplu. Fratele Pavel are 80 de ani, știi? Eu sunt meri, frate, e foarte simplu. La noi, la slujbă, se cântă congregațional, se înalță rugăciuni, se citește din Scriptură și se predică cuvântul. Și atât întreabă el. Atât. Face o pauză așa lungă. Și vin oamenii la biserică? Da, frate, vin oamenii la biserică. Oamenii se miră. Vin oamenii la biserică pentru așa ceva? Dacă doar atâta le oferiți? Sau vin oamenii la biserică dacă voi practicați disciplina bisericească? Nu este prea sever? Să-i tot mustri pe oameni? Convingerea noastră este că Dumnezeu mântuie. Ca atare, noi nu ne facem probleme despre toate lucrurile acestea, ci doar de ascultat de Dumnezeu. Dacă Dumnezeu spune că noi trebuie să mustrăm, noi mustrăm. Dacă Dumnezeu spune că noi trebuie să veghem, noi veghem. Dacă Dumnezeu spune că în închinare trebuie doar ceea ce El a poruncit, doar aceea facem. Și nici eu, nici fratele Andrei, nu avem nopți nedormite în care ne gândim, măi, dacă nu mai am fi făcut nu știu ce alte ischibiții, cu siguranță s-ar fi pocăit și n-ar fi ratat mântuirea sute de oameni în acest oraș. Măi, cu siguranță, dacă era dacă nu confruntam pe fratele ăla despre păcatul lui, poate nu pleca din biserică. Nu! Nu! Ești eliberat de tirania aceasta de a inventa tu cum să trăiești viața în biserică, cum să administrezi biserica, dacă ai convingerea că Dumnezeu este Cel ce mântuie de la A la Z. Și rolul nostru ca și biserică, și ca și conducători în biserică, ca și păstori, ca și predicatori, și rolul dumneavoastră ca și slujitori, este doar ca să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu. Așa vom fi judecați, după ascultare, după fidelitate. Rezultatele sunt în mâna Domnului. El este suveran. Dacă pornești la cealaltă premiză, și anume, că depinde de mine în primul rând și de ceea ce eu pot prin dibăcia mea și prin metodele mele, biserica va arăta total diferit. În multe biserici nu se practică disciplina pentru că se supără oameni. În multe biserici nu se practică membralitatea în mod serios pentru că se supără oamenii. Păi am venit și eu la biserică. Cum adică nu pot să fiu instant membru? Păi nu. Biblia spune că trebuie ca să ai o mărturisire și o mărturie credibilă înainte ca să te poți uni cu noi și înainte să declarăm reciproc unul despre altul că suntem copii al lui Dumnezeu. Asta spune Biblia. Și până la urmă, ca și slujitor și ca și adunare, ești testat de Dumnezeu. Ca noi să vedem dacă suntem fideli sau nu și credincioși sau nu față de ceea ce Dumnezeu ne-a încredințat. Atunci când cel care ți-e prieten trebuie disciplinat, atunci când cel care ți-e neam, ce contează mai mult? În multe biserici, compromisurile acestea se fac pentru că nu există o convingere fermă că Dumnezeu este în control. Că este mai bine ca să fii după cuvântul lui Dumnezeu și să riști, că superi pe oameni și este mai iubitor pentru ei. Că întotdeauna să faci ceea ce Dumnezeu poruncește. Chiar dacă pe moment este greu sau neplăcut. Motivul pentru care această biserică poate fi ferm în aplicarea cuvântului, când vine vorba de închinare sau de disciplinare sau de predicare sau de membralitate sau de orice alt aspect, este pentru că noi suntem convinși că nimeni nu este mântuit datorită nouă. Nimeni. Și nimeni nici măcar nu va face parte din această biserică locală datorită nouă. Eu, de exemplu, nu cred că fratele Andrei e aici cu noi astăzi pentru că eu am fost foarte inteligent și am orchestrat lucrurile ca el să vină aici. Poate el crede asta, nu știu. Nu cred. Un calvinist bun. Da, noi ne-am dus și ne-am interesat de el și l-am vizitat și el ne-a vizitat și s-a interesat de noi. Dar în final, și noi și el am căutat, de exemplu, ce? Să ascultăm de cuvântul Domnului. Și în felul acesta am știut. Dacă ei fac parte din biserica noastră, este pentru că Dumnezeu, în providența Lui, a hotărât. Uitați-vă la fiecare dintre dumneavoastră. V-am mai povestit felul în care eu și cu fratele Ciprian ne-am întâlnit pe internet.
fratele Ciprian mi-a scris, eu eram în America, mă pregăteam ca să vin la Zalău, dar să vin la Biserica Speranța. Și îmi scrie fratele Ciprian, care a fost ascultat o predică de-a lui taică-meu undeva pe internet. Și cred că prima întrebare a fost, ce ești? Sau ceva de genul. Ce ești? Și la obraznicul ăsta, nici un salut, nici un bună ziua, nimic. Ce ești? Și cum adică ce ești? Arminian sau calvinist? Ok, asta e clar, cu cine stau de vorbă, e un din la rău. Rău, ori arminian, ori calvinist, dar înrăit așa. Păi zic că sunt calvinist. Și eu. Ah, excelent. De unde ești? Din Zalău. Ah, excelent, acum vin în Zalău. Ah. Unde mergi la biserică? Oh, e complicat. Și am început să-mi spună toată istoria lui. Da? Mulți o știți, toată istoria lui. Da? Și am zis, baptist reformat într-o biserică carismatică? Ai devenit baptist reformat într-o biserică carismatică? Dacă asta nu e o lucrare a providenței lui Dumnezeu și a Harului Suveran, nimic nu e. Ultimul loc în care poți deveni baptist reformat este într-o biserică carismatică. Și zic, uite, tocmai urmează ca să vin la Zalău, da? Și dacă vă uitați în viața fiecăruia, felul în care Dumnezeu a lucrat și a constituit această adunare și v-a adus aici și lucrează în continuare, nici unul dintre noi n-ar spune nici măcar despre faptul că suntem membri de această adunare, că noi am hotărât. Că de aceea, în primul rând, existăm ca și adunare sau facem parte din ea, că noi am hotărât. Da, am hotărât și noi, sigur. Pentru că El a hotărât mai dinainte, da? Pentru că El a rânduit toate acestea mai dinainte. În al doilea rând, legământul spune, vom lucra și ne vom ruga pentru unitatea Duhului în legătura păcii. Vom lucra și ne vom ruga. Apostolul Pavel spune în Efeseni 4:3, străduiți-vă, lucrați să păstrați unitatea pe care o dă Duhul prin legătura păcii. Da? Apostolul Pavel nu are nicio o dilemă, nici un paradox pentru el. De ce trebuie să ne străduim și să lucrăm pentru ceva care Dumnezeu în mod suveran prin Duhul Sfânt ne dă? El nu are problemele astea în mintea lui. Există ambele categorii. Noi ne străduim, noi lucrăm, da? De aceea o facem pentru că Dumnezeu dă. El când zice, eu am lucrat mai mult decât voi toți, dar nu eu, zice el, da? Dumnezeu prin el. Pentru el lucrurile astea sunt clare. Și dacă vă gândiți în ce context scrie Apostolul Pavel aceste cuvinte galatenilor, care era problema în Galatia, problema era că se promova o altă evanghelie. Și Apostolul Pavel de aia scrie acea epistolă ca să corecteze această problemă. Și peste tot unde este vorba de unitate în Scriptură, la fel ca și la Galateni, nu se dorește doar o unitate așa fățarnică, aparentă. El vrea ca biserica să aibă o unitate reală în dragoste și în adevăr. O unitate în Evanghelie. Și de aceea noi lucrăm împreună ca să ajungem la același gând, la aceeași gândire. Da? Gândul care era în Hristos. Nu ce inventăm noi. Și vrem să înțelegem că avem aceeași credință. S-a făcut parte de aceeași mântuire. Pentru această unitate trebuie să ne străduim, trebuie să muncim, trebuie să luptăm, trebuie să ne consumăm. Sunt mulți dintre noi care încă au anumite divergențe, să le numim așa, chiar teologice. Eu nu înțeleg să nu sunt de acord cu un anumit aspect din doctrina bisericii. Lupți ca să înțelegi. Te zbați ca să înțelegi. Vrei ca să fii în unitate cu frații tăi. Sau te resemnezi, asta îi, fiecare cu încredințarea care o are, nu contează. Nu e așa. Biserica este locul în care noi creștem împreună în înțelegerea cuvântului, în dragoste, în unitate, în adevăr. Noi credem că există un adevăr care Dumnezeu ne l-a revelat. Noi credem că acel adevăr este clar. Și suntem aici ca să învățăm și să ne însușim același adevăr. Credința dată, odată pentru totdeauna sfinților, da? Există un dreptar, există un corp de învățătură. Credința creștină nu este așa. Fiecare crede ceea ce vrea.
Și important e să ne iubim. Da? Important este să ne iubim. Într-adevăr. Dar important este ca să avem unitate în adevăr. Cum? Cum vom face acest lucru? Cum vom avea unitate? Cum ne vom strădui? Continuă. Vom umbla împreună în dragoste frățească, așa cum se cuvine membrilor bisericii creștine. Vom practica o grijă iubitoare și o veghere unii asupra altora și nu și ne vom mustra cu credincioșie și ne vom ruga stăruitor unii pentru alții după cum o poate cere nevoia. Dar observați câteva aspecte din felul în care luptăm pentru unitate, pentru pace. Prin dragoste frățească, prin veghere și grijă, prin rugăciune pentru biserică, unii pentru alții și prin mustrare. Și prin mustrare, da? Astea sunt elemente care trebuie să fie prezente între membri, în biserică. Și lucrul acesta trebuie să fie continuu, da? Nu vom părăsi adunarea noastră la oaltă sau împreună, nici nu vom neglija să ne rugăm pentru noi și pentru alte persoane. Trebuie să existe o părtășie constantă, o lucrare a trupului constantă, o echipare pentru slujirea mădularelor constantă. De aceea este nevoie să fim prezenți, de aceea este o mare problemă dacă nu suntem la închinarea bisericii. Pentru că ne substragem de la instrumentele Harului care lucrează în viața noastră. Pentru că nu ne facem datoria ca mădulare în trup. Ce dacă lipsiți, știți că nu eu, ci voi, între voi, sună telefoanele rapid. Soră, unde ai fost? Frate, ce s-a întâmplat? Frate, am avut o mare urgență. Mare urgență. Care a fost marea urgență? Frate, am rămas pe pană. Dar, frate, ai 3 mașini. Dar știu, dar n-am putut să plec de acasă fără să repar pană. Serios? Frate, m-a sunat un prieten care are o mare nevoie de mine. Ce mare nevoie? Păi, să-l duc până la Cluj să-și cumpere ceva de la mall. Nu. Nu. De ce? Pentru că așa încep obiceiurile proaste. Pentru că așa ne ispitește satana. Pentru că dacă nu veghem, o duminică devine 2, 3, 4. De nenumărate ori am stat de vorbă cu membrii în alte biserici și discutând despre viața bisericii mi-au mărturisit lucruri de genul: frate, n-am fost la biserică 6 luni de zile și nu m-a sunat nimeni. Și se rupea inima în ei. Realizau că nu pasă, nu-i pasă la nimeni. Este bine să veghem, este bine să ne protejăm. Și lucrurile acestea se întâmplă constant. Este bine să ne echipăm din cuvânt, să ne reamintim. Ne vom strădui să-i creștem pe aceia care pentru orice vreme se află în grija noastră, în mustrarea și învățătura Domnului și printr-un exemplu curat și de iubire, căutând mântuirea familiilor noastre și apropiaților noștri. Da? Noi ne vom strădui. Nu delegăm asta. Voi trebuie să vă străduiți. Fratele Mihai și fratele Andrei, ei să se străduiască să crească pe cei din jurul lor. Nu, întrebarea este, tu te-ai străduit anul acesta să crești pe cel din jurul tău? Pe un alt membru, un alt mădular? Păi, dar frate, dar eu sunt la nivelul ăsta, am înțeles, dar este unul care e la nivelul ăla. Dar frate, dar eu sunt la nivelul ăla, știu, dar este unul care e aici. Da? Anul ăsta tu ai crescut? Da, frate, am crescut. Cât? O treaptă. Am înțeles încă un lucru. Bun. Sunt 3 în jurul tău care n-au înțeles acel lucru. M-am zbătut și am avut victorie spirituală într-un aspect din viața mea. Bine, este un frate lângă tine care încă se zbate cu aspectul ăla din viața lui. Te străduiești, te lupți împreună cu el ca să aibă și el creștere, să-și primească și el creșterea de care are nevoie? Sau lenevim? Biserica este locul în care fiecare mădular trebuie să fie activ. Trupul bine închegat. Fiecare mădulară își aduce aportul și în felul acesta trupul își primește creșterea. Da? Venim la biserică, ne echipăm, ne zidim, ne energizăm, dacă vrem să o spunem așa. Pentru ce? Pentru slujire. Pentru a ne sluji reciproc. Pentru a veghea unul asupra altora. Pentru a ne mustra. Mie întotdeauna îmi vin chestiile astea. Frate, uite... Ce zici de uite, am auzit că fratele cu tare a făcut nu știu ce. Răspunsul meu întotdeauna așa. De ce îmi spui mie?
De ce discuți asta cu mine? Păi frate, tu ești păstor. Am înțeles. Și ce-i cu asta? Tu te sună-l pe el. Păi da, dacă n-ascult de mine, pe ce spune în Biblie? Dacă n-ascultă de tine, mai ei câțiva frați. Dacă n-ascultă de ei, după aia merge la biserică. Da? Nu putem fi pasivi în trupul lui Hristos. Nu putem fi pasivi în biserica locală. Creșterea celor din biserică este responsabilitatea tuturor, nu doar a slujitorilor. Așa cum am învățat, slujitorii echipează mădularele, trupul, mădularele sunt active în slujire și se slujesc unii pe alții. Da? Mustrarea, deosebit de importantă. Deosebit de importantă. Această mustrare prin cuvânt, întotdeauna, prin cuvânt, în dragoste, într-adevăr, este responsabilitatea fiecărui mădular și o dovadă a dragostei față de cei care sunt în biserică. Dragostea, rugăciunea, vegheria, fără mustrare, este incompletă și aș spune eu, este o ipocrizie. Este o ipocrizie. Dacă vezi că fratele tău păcătuiește sau greșește și nu spui nimic, nu-l mustri, nu-i atragi atenția, poți să-mi spui tu mie că tu îl iubești pe fratele tău cât vrei. Faptele tale dovedesc că ție nu-ți pasă. Dacă tu vezi că fratele tău începe și-și face un obicei din a nu veni la biserică, sau nu, de a nu veni la studiu, da? Sau vezi că are un obicei prost în viața lui, la servici, sau are o problemă de natură spirituală și tu zici, da, nu-i treaba mea. Eu îl iubesc, mi-i drag. Nu îl iubești. Nu-ți pasă. Același lucru aici, dacă ai vedea că, nu știu, copilul tău începe și face o boacănă, se joacă la priză și nu l-ai mustrat pentru asta, nimeni n-ar zice că ești iubitor. Au, ce tată iubitor, uite, n-ar vrea să-l supere pe bietul copil, nici măcar să-i zică fă-te încolo de la priză. Să lasă-mă cum să facă ce vrea. Sunt nebun ca și părinții dacă m-ar vedea că acționez așa, nu? Atunci când un frate sau o soră calcă în păcat, atunci când un frate sau o soră se depărtează de biserică, mustrarea este un act de dragoste. Mustrarea este un act de dragoste. Dacă nu ai fost mustrat anul acesta, în biserică, în această biserică, e o problemă. E o problemă ori cu tine, ori cu biserica. Ori nu te-ai pus într-o poziție în care să poți fi mustrat, nu de mine, eu vă mustru de aici, de la învon tot timpul, da? Nu se te mustre cineva dacă tu nu interacționezi cu nimeni, dacă nimeni nu are acces la viața ta, dacă nimeni nu știe nimic despre tine, dacă tu nu ai părtășie, dai legături cu nimeni, dacă tu vezi pe frați numai la ușe când ieși, frate, pace, frate, păstor, la revedere, ne vedem duminica viitoare. Da? Cum să știe cineva când tu ai o problemă spirituală sau când ai călcat pe bec? Dacă n-ai fost mustrat și dacă n-ai mustrat în anul acesta, există o problemă cu felul în care trăiești viața ca mădular în această biserică. Păi frate, cum știi asta? Că poate eu am fost foarte, foarte cuminte. Da? Hai să o lăsăm. Ați fost cam la fel de cuminte cum am fost și eu. Și eu am fost mustrat anul ăsta. De multiple ori, de dumneavoastră. Și asta este un lucru bun, apropo. Un păstor care nu poate fi mustrat este un păstor care nu este demn de niciun fel de ascultare și de respect. Un lucru care m-am bucurat foarte mult este că în această biserică, dacă este nevoie ca să fiu mustrat, membrii bisericii o fac. O fac cu dragoste, o fac cu tact, o fac cu respect, dar o fac. Dacă greșesc, fie în vorbire, fie în faptă, mi se atrage atenția și lucrul ăsta mă îmbucură. Mă îmbucură pentru că mi-e dovadă că biserica aceasta este vie și mă îmbucură pentru că eu am nevoie. Dincolo de a fi păstorul dumneavoastră, eu sunt mădular în trupul lui Hristos și am nevoie de aceleași instrumente a Harului ca și voi. Am nevoie să fiu mustrat. Am nevoie ca să vegheați asupra mea. La fel cum dumneavoastră aveți nevoie ca eu și celelalte mădulare să veghem asupra voastră. Și chiar dacă pe moment când primesc un mesaj de mustrare sau mă cheamă un frate la o cafea la mustrare, pe moment sunt deranjat așa, băi, cine să crede și asta? Că mai întâi vine ceea ce e firesc. Dar după aia Duhul Domnului spune, bucură-te. Bucură-te pentru că te iubește. Bucură-te pentru că îi pasă. Bucură-te pentru că El veghează asupra ta. Bucură-te pentru că ceea ce spune e adevărat și ai nevoie să confrunți problema aia din viața ta.
Mustrarea este o parte din viața de credință, este o parte din a fi membru într-o biserică. N-ar trebui ca să fugi de ea, n-ar trebui să disprețuim disciplina, ar trebui ca să o căutăm. Dacă anul acesta nu ai mustrat pe nimeni, nu ți-ai făcut datoria de membru. Și dacă anul acesta n-ai fost mustrat de nimeni, n-ai fost implicat în viața bisericii în felul în care a trebuit să fii implicat. Pentru că dacă ai pune pe hârtie lucrurile din viața ta care tu știi că ai avea nevoie de mustrare, întrebarea e de ce nu știe nimeni altcineva despre el. Ne vom bucura de bucuriile fiecăruia și ne vom strădui cu blândețe și cu compasiune să ne purtăm unii altora poverile și întristările. Galateni 6 cu 2, Apostolul Pavel spune: purtați-vă poverile unii altora și veți împlini astfel legea lui Hristos. În Roman 12 cu 15, Apostolul spune: bucurați-vă cu cei ce se bucură și plângeți cu cei ce plâng. Sunt lucruri minunate să ai frați care să-ți poarte poverile. Sunt lucruri minunate să știi atunci când treci prin încercare că frații tăi se roagă pentru tine. Și este un lucru minunat să te bucuri împreună cu frații tăi atunci când se bucură. Atunci când laudă pe Dumnezeu pentru binecuvântările care le-a revărsat în viața lor. De orice fel ar fi ele. Să poți în mod sincer să te bucuri pentru cineva. Mă bucur pentru familia cutare, că Dumnezeu i-a binecuvântat într-un mod deosebit. Să nu ai niciun resentiment, să nu ai nicio... Un lucru absolut minunat. Să ai frați cu care să simți. Și asta, din nou, necesită implicare unii în viața altora. Un test foarte practic la aspectele astea, la purtarea poverilor, da? Ar fi să te uiți așa în jurul tău și să zici: măi, care sunt poverile lui Bogdi? Răspundeți în gând, e o întrebare retorică, da? Care sunt poverile lui sora Liliana? Sau lui Cristi? Salut, Sorin. Salut, fratele Mihai. Păi, fratele Mihai n-are nicio povară, el e păstor, el n-are voie să aibă povere. Nu-i așa că la foarte mulți frați din biserică n-ai habar care-s poverile lui? Și ce este mai trist? Poate nici nu știm care-s bucuriile lui. Ce binecuvântări minunate i-a făcut Dumnezeu anul acesta lui Iosif? Păi asta știm, s-a căsătorit. Da? Asta e și bucuria și povara, prura. Mulțumim și ne rugăm pentru ei în același timp. Trebuie ca să ne cunoaștem viețile, trebuie să ne trăim viețile împreună ca să putem împlini Scriptura. Să ne bucurăm unii pentru alții și să ne purtăm poverile. Dacă anul acesta ai trăit inconștient de poverile fraților tăi, este poate un moment de cercetare. Dacă nimeni n-a cunoscut poverile tale, de ce? Pentru că le-ai ascuns, poate? Pentru că ți-a fost rușine? Este un moment de cercetare. Să începem să trăim Scriptura. Vom căuta, cu ajutorul lui Dumnezeu, să trăim cu grijă în această lume, împotrivindu-ne nesfințirii și poftelor lumești și amintindu-ne că după cum am fost îngropați în mod voluntar prin botez și înviați din nou din mormântul simbolic, tot așa avem asupra noastră o obligație să trăim acum o viață nouă și sfântă. Citiți acasă Romani capitolul 6, care Apostolul Pavel argumentează într-un mod deosebit pentru această realitate. Că noi nu mai suntem sub păcat. Nu mai suntem datori păcatului. Noi am fost eliberați prin moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Și acum suntem datori lui Hristos. Să ne dedicăm viețile Lui, să trăim pentru El. Mă bucură mărturia bună care această biserică o are, chiar dacă de multe ori este hulită. Mă bucură faptul că de multe ori este hulită pe nedrept. Și mă doare deosebit de mult atunci când este hulită pe drept. Trebuie să trăim cu grijă. Pentru că miza este slava lui Dumnezeu. Lumea aceasta e deosebit de rea, este așa. Se uită cu lupa la noi, mai ales la noi. De-abia așteaptă ca voi să călcați pe bec
ca eu să calc strâmb, ca fratele Andrei să calce strâmb. De-abia așteaptă. Ca după aia să vină așa cu un atac ad hominem. Înseamnă că tot ceea ce au vestit și au spus, cum să credem noi în ereziile astea? Uite că i-a zis la un cretin. Înseamnă că tot ceea ce a predicat 3 ani de zile e fals. Poate nu este drept ca să fie chiar așa de... Dar eu și cu dumneavoastră trebuie să trăim cu grijă. În vorbirea noastră, în comportamentul nostru, în viața noastră. Tăi-te la servici pe stradă. Aseară a fost, sau când am plecat de la... a fost ziua Luana și am fost la atelier. Și am făcut o depășire și n-am semnalizat. Și am depășit o mașină și am intrat în față la fratele Cristi. Și s-a făcut roșu și fratele Cristi s-a dat jos la semafor și mi-a bătut în geam. Și a zis, frate, te rog, de acum înainte semnalizează când depășești. Cine mă vede făcând depășiri, zice, na, ăsta e popă. Da? Ăsta e pastor la baptism. Nici semnaliza, nu știi. Uite, poate că atunci am uitat, dar vă spun că eu am un obicei să fac asta și să mă pocăiesc de... Veghere. Trebuie să trăim vieți care sunt demne de numele care îl purtăm, de copii al lui Dumnezeu. Trebuie să ne zbatem pentru asta, trebuie să ne luptăm împreună, să avem o mărturie curată. În toate punctele de vedere. În toate punctele de vedere. La servici, la business, pe stradă, în trafic, acasă, în biserică. Și Satana va veni și ne va ispiti. Uite, dacă un pic încalci legea aici, ai un câștig. Uite, dacă un pic nu spui adevărul aici, ai un câștig. Ca după aia să vină să arate cu degetul. Să arată ție cu degetul. Tu ești pocăit? Tu te crezi pocăit? Uite ce ai făcut. Și arată celor din jurul tău. Ăștia-s pocăiți? Ăștia-s copii al lui Dumnezeu? Trebuie să ne zbatem. Să trăim o viață sfântă. Pentru că am murit față de păcat, fiind îngropați în moartea Domnului Iisus Hristos și înviați împreună cu El. Vom lucra împreună pentru înaintarea lucrării evanghelice cu credincioșie în această biserică. Prin aceea că vom susține închinarea, sacramentele sau rânduielile, disciplina și doctrinele ei. Vom contribui cu bucurie și în mod regulat la susținerea materială a slujirii, la acoperirea cheltuielilor bisericii, la ajutorarea celor săraci și la răspândirea Evangheliei la toate popoarele. Nu pot să zic altceva decât cred că această biserică întotdeauna a simțit în acest fel. Chiar fiind o biserică foarte mică. La început știți că am vrut să aducem un frate la Zalău care să ne ajute într-o lucrare de a lansa o editură. Și nevoile acestui frate au fost destul de mari. Erau 9 membri atunci. Și rețin că am stat de vorbă cu acest frate și după aceea am stat de vorbă cu 9 membri. Suma era colosală pentru 9 membri. Și fiecare familie s-a dus acasă și s-a făcut bugetul și a zis, noi putem să tăiem din bugetul nostru atât și în fiecare lună să vină să susținem această lucrare. De fiecare dată când a fost nevoie, frații au fost săritori. Dar mai avem mult de crescut și în acest domeniu. O spun cu îndurerare că încă suntem prea lipiți de lucrurile materiale. Luați-o cum vreți, dar luați-o cum este, dintr-o perspectivă pastorală, privind la viața fiecăruia și văzând, începând cu mine, prioritățile care le avem. N-am ajuns încă la ceea ce spune Apostolul Pavel despre aceia care au dat peste puterile lor. Despre aceia care au dat prin puterea Duhului Sfânt. Despre aceia care au dat până i-a durut. Nu pentru că noi am avea nevoie, noi biserica locală,
ci pentru că Dumnezeu merită tot ce avem. Pentru că tot ce avem este a Lui. Pentru că de aceea ne-a dat. Și mai ales, așa cum am subliniat, avem nevoie ca să ne îndreptăm eforturile, timpul, finanțele, înspre evangelizarea exterioară. În acest oraș, în această țară și la toate popoarele. Nu putem trăi inconștienți că în țara aceasta și în lumea aceasta sunt oameni care nu au acces la Evanghelie. Sunt oameni care poate sunt chiar credincioși deja și nu au unde să meargă la o biserică adevărată sau o biserică sănătoasă. Nu putem să stăm numai pasivi și să spunem, nu e treaba noastră, la Zalău e bine. Domnul s-a îndurat de noi. De aceea s-a îndurat de noi ca noi să îi slujim pe alții. Când ne mutăm din acest loc, ne vom alătura cât de curând este posibil unei alte biserici unde vom duce cu noi spiritul acestui legământ și principiile cuvântului lui Dumnezeu. Fie ca harul Domnului Iisus Hristos, iubirea lui Dumnezeu și părtășia Duhului Sfânt să fie cu noi, cu toți. Amin. Amin. Acesta este legământul membrilor Bisericii Sfintei Treime din Zalău. Sper că această amintire să vă fi fost de folos. Sper ca să fie o reînnoire a devotamentului nostru, în primul rând față de Dumnezeu și unii față de alții. Ca împreună, mădulare în trupul lui Hristos, trăind această viață de credință care El ne-a dăruit-o, să-i aducem glorie și slavă numelui Lui. Prin tot ceea ce noi facem aici, ca și biserica Lui, din acest loc. Amin? Amin.